Yeah, yeah, yeah. O mână sus eu, o mână sus eu, o mână sus eu. O mână sus eu. Yeah, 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 yeah. Soldați aliniați, liriciști adevărați, îmbrăcați în anii de trudă, discret mascați. Suntem pasionați de luptă, iertați de chin, prizonați de muncă, ascultați de puțin. Aspirați din naștere, ne infiltrăm în difuzoare, însetați de cunoaștere în continuare. Suntem săraci în bunuri, dar în suflete bogați. La război mergem doar cu metafore, înarmați, deranjați de sistem, condamnați la blestem de a scrie până a fi judecați. Suntem presați de finanțe, conjurați de aroganțe, ne accepti condonați când faci doanțe speranțe. Dați de ceilalți, protejați de frați, descurajați și împușcați din cenușă reinventați. Inspirați de cultură, cu educația ca armură, antrenați să transmitem doar din dragoste pură. Cuvintele zgradele ce ne acoperă hainele, trup și suflet motivați să le descoperi tainele. Suntem atacați, adversari, revoltați, degajați, rămânem în păcat și ocupați. Asta și șoapta ce scapă din armă, ieșim din cazarmă, semnal de alarmă. Mai bine ne unim să fim cu atât mai tari și disciplini militar o să ajungem general. Direct din tranșee transmitem o idee și ne întoarcem cu trofee de cuvinte cheie, eroi de epopee, mereu la datorie scriem istorie, drumul ne poartă spre victorie. Direct din tranșee transmitem o idee și ne întoarcem cu trofee de cuvinte cheie, eroi de epopee, mereu la datorie scriem istorie, drumul ne poartă spre victorie. Front comun, suntem toți camarazi, uniți la plin la vorbă, deci vezi cum ți-o azi. Pumnul sus, ridicăm stindardul, menținem standardul, avansăm în grad. Cum? Indivizibil la nivel de individ, că treaba asta trebuie să ai năs de oțel ce n-am trăit, fiindcă e mult de muncă, un câmp de luptă în care înveți că pe teren accidentat tot trebuie să rămâne drept. Cu robot de tropod mi-arăt că tot pot, reprim foc și risc tot doar pentru acest pot. Te țin în mișcare când pic pe beat, fac sport mereu în control, în urcare pilot. Fapte voluntare, muncă în volumare, tragem tare pentru orice atac care ne-ar pune la încercare. Că practic, sintactic și tactic e o artă, bravură, nu bravadă, o întreagă brigadă. Zicea bine guru când vorbea de discipline, deci lipsește-te la șticere și asta te zbine. Când tu te vezi, spun, dar nu te vezi, la TV spun, de tot ești tu comandant. Lumea te ascultă pe altul, recapitulăm, luptători din naștere, porniți permanent în misiuni de recunoaștere. În decor alții ținte spre decorații, dar noi suntem soldații motivați și devotați și rămânem concentrați, facem ordine în haos, preluăm comanda, decretăm pe loc de pauz. Antrenamente, permisii, ori scris tratate, între toate dăm cu pace mereu pentru unitate. Din tranșee, transmitem o idee și ne întoarcem cu trofee de cuvinte cheie, eroi de epopee, mereu la datorie scriem istorie, drumul ne poartă spre victorie. Din tranșee, transmitem o idee și ne întoarcem cu trofee de cuvinte cheie, eroi de epopee, mereu la datorie scriem istorie, drumul ne poartă spre victorie. Bine! Mâna sus pentru Dani și Gia! Acum serios, care alte fete le mai vedeți voi prin hip-hop făcând chestii de genul ăsta? Și le laud de ce? Și-au făcut strofe de 24 fiecare și nebun, au luat o rastă. Nebune! Nici băieții nu fac de-astea. Mulțumim din tot sufletul tuturor. Hai, mâna sus! Vă pup! Merită mai multă atenție, vă rog eu, da?